Memoria este singura noastră șansă de a ne rupe de trecut și de a alege corect viitorul, un viitor al libertății și al demnității. Cu acest mesaj s-a adresat premierul Iurie Leancă tuturor celor care au participat la un spectacol în memoria poetului Dumitru Matkovski, care ar fi împlinit 75 de ani de la naștere. Sute de oameni au venit să-i aducă un omagiu. Spectacolul cu titlul El a știut zborul înalt, dorul și plânsul, în regia lui Alexandru Vasilache, scenografia lui Iurie Matei, a avut scopul să evoce amintirea și creația scriitorului. De asemenea, pe parcursul serii au fost proiectate fragmente din spectacole, recitaluri poetice și de muzică pe versurile poetului. În aceste zile și nu numai, de el își amintește întreaga țară. Și pentru că, așa precum e și genericul spectacolului în această seară, el a știut zborul înalt în tot ce a făcut poezie, teatru, eseistică sau publicistică. A scris la fel de sensibil, profund și cu nerv, indiferent dacă a făcut piese de teatru în care ne reamintea de istoria noastră sau ne punea față în față cu metehnele vremii. La finele spectacolului, interpreta Nina Krulikovski, cea care i-a cântat versurile regretatului poet, a susținut un recital de emoție. Scriitorul, poetul și dramaturgul Dumitru Matkovski, care a trecut în neființă în anul 2013, a fost o personalitate notorie a vieții cultural-artistice și sociale din Republica Moldova. Dumitru Matkovski este autorul la peste 50 de volume de poezie, proză și piese de teatru și reprezintă un simbol al mișcării de renaștere națională din Moldova. Din septembrie 2003, liceul din satul de Baștin al poetului îi poartă numele, iar în 2011, la aniversarea 72-a de la naștere, a fost inaugurată Casa Muzeu Dumitru Matkovski. Tot atunci a fost lansat Festivalul Internațional de Poezie și Cântec cu același nume, cu participanți din Republica Moldova, România și Ucraina. Totodată, 2014 a fost declarat anul Dumitru Matkovski. Mai mult, în 2014, Cabinetul de Ministri a decis edificarea unui monument al scriitorului la Vadul Rașcov, satul natal al poetului, unde a și fost înmormântat.